Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. O să analizăm dragostea, prietenii, viața privată, banii, dar și surpriza. Să vedem care este surpriza pentru tine. Hai să începem. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături, te invit să apeși butonul de like dacă vrei să mă ajuți, este gratuit. Poți să lași un comentariu, m-ar ajuta foarte mult și mulțumesc tuturor celor care distribuie videoclipurile, chiar mă ajută foarte mult acest lucru, să ajung la cât mai mulți oameni. În momentul de față văd aici noutăți care au apărut sau noutăți care urmează să apară în viața ta. Văd o bucurie, văd ceva legat de o sumă de bani. Pe de altă parte, văd că ești într-un moment în care studiezi ceva. Poate ți-ai găsit o nouă pasiune, poate vrei să aprofundezi ceea ce știi deja. Noi persoane văd aici, deci fie cunoști oameni noi, fie este vorba despre o zi sau o perioadă din viața ta în care ești dornic să experimentezi cât mai multe lucruri. În momentul de față avem un 7 de spade. Văd aici o trădare, deci cineva se simte trădat. Poate cineva a mințit. E ca și cum te simți dezamăgit în legătură cu o situație, în legătură cu o persoană. Ne văd aici o discuție diplomatică, da, care a avut loc, cineva, în care v-ați spus diferite lucruri. Dar e cineva care e ca și cum vrea să mintă, vrea să... Și avem faetonul, deci un drum pe care urmează să îl faci pentru a rezolva ceva personal, cineva care îți vine în casă, cineva care îți vine în vizită, dar văd și un drum pe care tu aici urmează să-l faci, dar e ca și cum nu ești foarte încântat de situație. Da? Persoana iubită, cineva se află la drum, doar că văd aici oarecum niște minciuni sau niște lucruri care au fost puse și care nu au fost chiar atât de adevărate. Ia să vedem 7 de spade. Unii aici puteți avea o legătură cu zodia Rac. Da, văd o persoană plictisită, obosită. Poate e vorba despre tine sau despre cineva anume. Un rege de spade, uite, cineva care e foarte viclean aici și care își urmărește interesul. Mai văd o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cinci de spade, deci e o nedreptate aici pe care cineva a făcut-o sau o nedreptate pe care tu o simți. Hai să vedem faetonul. Ok, regina de bâte, moartea. Mai văd o legătură cu zodia Scorpion, Berbec, Leu, Săgetător. Aici primești o veste foarte importantă de la drum sau de la o persoană care se află la distanță de tine. Este o veste legată de un final. Și ce mai văd aici este faptul că ai o persoană care te încurajează, care te ajută și poate este o prietenă a ta, poate este o colegă, poate e partenera pentru bărbați. Deci aici eu văd că din punct de vedere personal se ia o hotărâre. Și văd o bucurie pentru tine. Pisica e aici prezentă cu noi. Ei, aici, uite, vei avea o surpriză atunci când vei face un drum. Fie este vorba despre un drum poate la magazin sau un drum ca să te întâlnești cu cineva, fie este vorba despre o persoană care îți dă o veste care te surprinde destul de mult. Interesant. Hai să vedem ce spune acest oracol. E ieșit o carte. Pentru unii este vorba de un triunghi amoros, ca și cum aflați un secret sau aflați o informație care vă surprinde destul de mult în urma unei întâlniri. Hai să vedem în continuare. Avem împăratul, o legătură cu zodia Berbec, dar văd aici o legătură cu o persoană foarte dură, este o persoană cu autoritate. Poate să fie și o persoană încăpățânată, cineva care are niște reguli aici foarte bine puse la punct. Poate e vorba de șeful tău sau de o hotărâre din punct de vedere profesional care s-a luat. Și
Și ce urmează? 10 de cupe. Eu văd aici o bucurie foarte mare pentru tine. Poate să fie o bucurie foarte mare privind o decizie a unei instituții sau o decizie a unui șef. Mai văd aici o veste bună pe care urmează să o primești. Ai un ideal, vrei tu să faci ceva. Poate faci niște cumpărături pentru casă sau pentru alții poate să fie vorba despre o veste care apare privind banii și care parcă are legătură și cu casa sau are legătură cu cineva din familie. Ia să vedem. Este o veste bună pe care o primești de la o persoană care se află la drum de tine sau un drum pe care îl faci legat de o instituție, legat de o firmă, de ceva important. Ia să vedem. Și uite ce bucurie mare ți apare aici. Mai avem temperanța și regele de monede. Este clar aici că în viitorul apropiat tu primești o veste care este bună. Mai văd o negociere sau o discuție pe care o poți avea cu o persoană din jurul tău. Poate să fie și o discuție legată de bani sau poate să fie o discuție cu o persoană care văd eu care are o foarte mare încredere în ea, dar poate să fie un bărbat în cele mai multe cazuri. Hai să vedem ce zice oracolul pe muncă, pe bani, pe muncă. Pentru unii, viața profesională are legătură puțin și cu viața privată. Văd aici un parteneriat foarte bun sau o veste bună pe care o primești privind un coleg de muncă. Pentru unii poate să fie o poveste de dragoste care se naște la muncă. Da? Posibil și acest lucru. Dar dacă aștepți un răspuns, poate legat de bani sau legat de ceva ce vrei să faci împreună cu o persoană, vei rămâne surprins într-un mod plăcut. Surpriza pentru tine ține de arcana majoră moartea, o legătură cu zodia Scorpion, dar și de un final. Deci cumva ceva se finalizează, ceva se închide. Ok, este vorba despre o perioadă în care cineva a mințit, cineva a înșelat, e vorba de un final legat de acest rege de spade. Deci e ca și cum această persoană a așteptat ceva sau poate tu ai așteptat și așteptarea asta văd că se închide. Dar e ca și cum se finalizează o perioadă în care cineva a trădat, a mințit, a încercat să nu fie corect. Și vei rămâne surprins de faptul că persoana asta e ca și cum fie încearcă să nu te piardă, fie se luptă să nu finalizeze, pentru că omul ăsta nu vrea să finalizați ceva sau o persoană din jurul tău. Regele de cupe, deci poate să fie ceva legat și cu o zodie de apă, rac, din nou Scorpion sau pești. Poate e ceva legat de o persoană sensibilă, o persoană dulce, iubitoare. O susținere foarte mare aici pe care o vei avea din partea unor prieteni. Mai văd și o legătură cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi. Surpriza este că ceva se finalizează și te văd liniștit, mulțumit. Și uite, poate avea legătură cu munca sau poate avea legătură cu un proiect la care lucrezi tu. E ceva ce pur și simplu îți aduce liniște. Și uite, văd o bucurie mică. Și ți-am zis eu că, uite, are legătură cu drumul ăsta pe care cineva îl face către tine sau tu faci un drum și după drumul ăsta primești niște răspunsuri extrem de pozitive. Poate este o veste de undeva de la drum, dar văd o veste extrem de benefică pentru tine. Ceva ce îți dă o mai mare încredere. Poate este vorba despre o rezolvare. O nouă iubire sau o nouă persoană. Deci surpriza e pentru tine că apare o nouă persoană în viața ta, cineva care te ajută. Poate să fie un prieten sau o persoană pe care o cunoști la întâmplare și îți dă un sfat sau te ghidează, te ajută. Poate o nouă colaborare, dar e ceva legat de o distanță. O călătorie, o vacanță.
sau o veste care vine de la drum. Ți-am zis, drumurile astea sunt importante, văd că pentru tine. Hai să vedem ce zic îngerii. Bun. Cineva aici se comportă într-un mod copilăresc. Îngerii spun că este în regulă pentru tine fie să te împrietenești cu persoana asta, fie să-ți iubești partenerul, fie să-ți deschizi sufletul ca să iubești, să faci afirmații pozitive. Doar că, uite, problema este fie legată de ceva din copilărie, fie problema e legată de un copil. Poate are legătură și cu un comportament imatur a unei persoane din jurul tău. Hai să vedem ce spune tarotul meu în legătură cu surpriza asta, că e foarte interesant. Surpriza are legătură aici cu o veste bună pe care o primești, așa cum ți-am zis, care are legătură cu o ceartă. E ca și cum afli de cearta asta și te bucuri. Sau în ceva legat de o tensiune care a apărut și acum se rezolvă. Și uite, apare acea lumină de la capătul tunelului, ți se realizează dorința privind o sumă de bani, privind o iubire foarte mare, privind un confort. Deci e o veste extraordinar de bună pentru tine. Ce conține vestea asta? Este o veste de la o persoană plăcută ție și are legătură cu o relație, cu un contract, cu o înțelegere, cu o căsătorie. Nu știu, poate aveți discuții, poate ai discuții cu partenerul. Și este ceva legat de o curiozitate plăcută, o invitație. Dar eu văd clar aici, uite, și dragoste sinceră. Deci, dragilor, aici lucrurile se rezolvă mai repede decât v-ați imaginat, dar e ceva important legat de un drum. V-am zis, fie o persoană de la distanță, fie un drum pe care îl faci, ceva aici se întâmplă, dar văd o veste bună, deci lucrurile cumva iau o întorsătură neașteptată. Atenție puțin pe partea aceasta de sănătate, încearcă să te odihnești suficient și să ai un stil de viață sănătos. În rest, chiar surprize foarte, foarte frumoase. Da. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și dacă dorești o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.